revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre sindromul hubris. A devenit mai cunoscut odată cu războiul dintre Rusia și Ucraina. Nu în mod întâmplător, ci pentru că pur și simplu toată lumea s-a întrebat ce se întâmplă. Ce se întâmplă cu conducătorii unor țări care fiecare consideră că are dreptatea sa până la nivelul la care să producă un război, adică în mod clar, pragmatic, aleg să piardă vieți omenești fără nicio urmă de îndoială sau de regret, doar pentru putere. Ei bine, da, sindromul hubris este despre putere. În literatura de specialitate, când vorbim despre sindromul hubris, vorbim despre persoane care au fost normale sau aproape normale înainte de a deține putere. Însă odată cu deținerea unei poziții importante, a unor foarte mari sume de bani și a unei puteri politice, administrative, legislative, sunt capabili să uite că alți oameni există și să-i folosească doar ca niște unelte pentru a-și valida puterea. Sindromul hubris se referă la această înnebunire, am putea să o spunem, pentru că în limba română există și acest proverb: l-a înnebunit puterea, l-au înnebunit banii, s-a schimbat total, nu-l mai recunoaștem, nu era așa. Vorbim despre un sindrom pentru că are mai multe manifestări și pentru că implică schimbări ale personalității, emoțiilor, gândurilor și comportamentelor pe toată perioada pe care deține puterea. Am putea să ne referim prin exemple la nivel mondial, din istorie, din mari conducători care au făcut istorie. Pe de altă parte, nu acesta ar fi scopul meu astăzi. Astăzi aș vrea cumva să vă aduc în vedere că sindromul hubris există și fără să fie la conducerea unui stat, a unei țări. Acolo este mai evident pentru că este în imaginea publică și ceea ce se întâmplă, discursurile pe care le are, deciziile pe care le ia sunt mai evidente și pot fi mult mai ușor interpretate. Dar ce ne facem dacă avem o persoană care dezvoltă acest sindrom hubris doar pentru că a obținut un post de conducere? Cred că cu această situație se întâlnesc cei mai mulți oameni. Și mai este o situație uzuală care este cumva și mai contradictorie, aceea de parteneriat în familie, respectiv soț-soție. Dacă într-o situație de funcție, de răspundere, de conducere, poate avem tendința să ne gândim: da, dar acum a devenit cine știe ce manager. În relația de familie și de cuplu parcă nu s-ar justifica. Și totuși, dacă primește o promovare la serviciu pe o funcție superioară, dacă are ca și pattern familial și de relație, de cuplu, o anumită superioritate venită pe o mentalitate de mult pierdută și cumva dă vina și pe religie și pe orice altceva, important este că se simte și se imaginează ca fiind șef peste celălalt, indiferent dacă este femeie sau este bărbat. Apare
apare sindromul hubris. Se numește sindrom hubris pentru că apare și dispare odată cu sursa care conferă puterea și oarecum dreptul la această atitudine. Sunt mulți oameni care, atunci când ajung într-o funcție de responsabilitate, consideră că sunt obligați să nu fie blânzi, să nu aibă compasiune, să nu aibă iertare, să nu fie decenți, pentru că au în mintea lor o imagine de șef, de persoană superioară, la care trebuie să se complieze, trebuie să-și respecte statutul. Așa începe. Este adevărat că majoritatea persoanelor care ajung într-o funcție de conducere sunt alese să poată face față acestei imagini persecutorii dominante. Cumva aceasta a fost imaginea șefului, autorității în sine. Pentru că autoritatea nu este miloasă, pentru că autoritatea nu este influențabilă, nu este manipulabilă, este doar drastică și rece. A existat foarte mult timp această imagine, dar mai mult decât atât și mai puternic decât atât este această slăbiciune a omului pentru putere. Culmea este că de fiecare dată când obține această putere, se erigează nu doar într-un rol de superioritate, nu doar într-un rol de lider și conducător, ci aproape într-un rol de Dumnezeu. Ceilalți nu mai contează, sunt doar obiecte pentru a-i valida puterea, pentru a-i satisface dorințele și deciziile. Studiile și cercetările au ajuns la concluzia că profilul care stă în spatele persoanelor care ajung să aibă sindromul hubris sunt strâns legate de narcisism. Toată grandoarea, toată atitudinea arogantă, toată lipsa de empatie, de asemenea neacceptarea opiniilor sau a criticilor celorlalți, funcționează pe sistemul dacă nu ești cu mine, ești împotriva mea și ești dușmanul meu. Dacă nu ești alături de mine și nu mă susții, trebuie să te distrug. Dacă nu rămâi și nu accepti să-mi fii sclav, trebuie să dispari și trebuie să suferi. Această atitudine se întâlnește și în relațiile de cuplu, cu toate că, teoretic, n-ar trebui să existe. Dar au fost și situații când am auzit, din nefericire, bărbatul spunând că i-a spus preotul în biserică că el este omul lui Dumnezeu, iar ea este sclava lui. Mai mult sau mai puțin în glumă, mai mult sau mai puțin ironic, chiar a crezut. Nu este doar un caz, sunt multe cazuri de acest gen și problema este că se și comportă ca atare. Este extrem de important să nu neglijăm principiile și valorile care sunt implementate în copilăria timpurie, în familie. Știm cu toții că în perioada comunistă familia, în principal, însemna tatăl care este dominant, mama care este supusă și copiii care trebuiau să asculte, de cele mai multe ori, de bătaie. Erau foarte puține familiile în care nu se aplica educația prin bătaie sau prin critică. Nu mai spunem de pedepse. Ei bine, formând o imagine de genul acesta a autorității, copiii crescuți într-un astfel de mediu
Se raportează la autoritate ca fiind dominantă, dură, rece, cu pedepse. Trebuie să domini prin frică. Oamenii nu ascultă de vorbă bună, ei ascultă doar de frică. Și atunci erijați într-o zonă de putere, într-o zonă de decizie și control, intră pe acest pattern și funcționează oarecum pe pilot automat în această paradigmă. Faptul că odată cu ieșirea din această perspectivă, din acest rol pe care îl îndeplinesc atunci când au o funcție de conducere, după ceva timp dispare și această atitudine, întorcându-se la personalitatea de bază, au făcut cercetătorii să creadă că are a face doar cu puterea. Tocmai de aceea au și izolat această etapă din viața acestor oameni la un sindrom și nu a fost declarată sau încadrată într-o tulburare psihică. Deși are toate simptomele, pentru că, așa cum spuneam mai devreme, se încadrează în zona narcisismului, dar nu este încadrată ca o boală psihică, nici ca o tulburare psihică, pentru că este temporară. La fel cum este și afecțiunea numită folia 2 sau nebunia în doi, care presupune că unul dintre cei doi parteneri are o tulburare psihică, iar celălalt se contaminează cu principiile și valorile lui și le are și le păstrează și le manifestă exact ca partenerul cu tulburare, până la momentul la care sunt separați. Dacă sunt separați, persoana sănătoasă, cu dezvoltare tipică, normală, își revine. Este o zonă de contaminare care este extrem de puternică. Preia controlul chiar fără să-și dorească persoana. Majoritatea din cei care ajung pe astfel de posturi își propun de dinainte să fie un alt tip de șefi. Pe de altă parte, acolo, în situație, cu toate cele provocări, cu imaginea anterioară a ceea ce presupune acest statut, cu rolul pe care trebuie să și-l asume acolo, noua sa identitate de șef, ajung să se confunde cu postul pe care îl ocupă. Că s-ar confunda cu postul e o problemă, pentru că este o greșeală. Dar mai mult decât atât, se confundă cu ceea ce cred că înseamnă acest statut, cu ceea ce își imaginează că pot dobândi acolo. Deși toată lumea spune cumva, mai ales de zona de clasă politică, că acești oameni se duc să câștige bani și să fie superiori celorlalți, declarațiile lor înainte nu sunt acestea. Dar ajung să facă exact același lucru. Ajung să mintă, să constrângă, să manipuleze doar ca să-și păstreze posturile. Mai mult decât atât, atunci când ajung și dobândesc un post, nu se pot mulțumi cu atât și vor mai mult și mai mult mereu. Își schimbă personalitatea, își schimbă comportamentul, devin și cred că sunt mici Dumnezei, sunt invincibili. Nu poate nimeni să-i scoată de acolo, să-i doboare, să le arate o altă realitate decât ajung să creadă ei că este. Doar părerea lor contează. Iar această frenezie durează atât timp cât sunt pe post. Sunt foarte activi, foarte dinamici, mai mult decât atât, neglijează riscurile, le provoacă,
ignoră consecințele negative, nici nu vor să audă de consecințe negative. Trăiesc o senzație de parcă niciodată nu li se poate întâmpla nimic rău și ca și cum toată viața vor fi așa de acum încolo. Și nimeni nu poate să schimbe acest lucru. Ca atare, oricine ar încerca să-i aducă cu picioarele pe pământ, devin dușmanilor, trebuie înlăturați, iar ei devin foarte agresivi, verbal și fizic. Le crește perversitatea. Dacă până atunci poate erau sarcastici, dar nu uitau că sunt oameni ca și ceilalți, în această perioadă uită. Iar de la sarcasm trec la jigniri directe, acuze, abuzuri. Și cred că sunt îndreptățiți să facă asta datorită statutului și datorită confundării identităților cu statutul. Cred că li se cuvine, devin egocentrici, nimeni nu mai contează, toți sunt proști, toți trebuie să fie umili, numai ei contează, numai ei decid, numai ei știu. De cele mai multe ori această stare conduce către efecte negative puternice, pentru că deciziile pe care le iau în egocentrism, în unilateralitate, în această viziune exagerată și aberantă asupra lumii, relațiilor și chiar și a propriei persoane, ajung ca deciziile pe care le iau să fie nefaste, dureroase și cu costuri exagerate tot asupra celorlalți. De asemenea, în marea majoritate a cazurilor, și spun marea majoritate a cazurilor pentru că nu s-a întâmplat doar acolo unde nu au apucat să o facă sau nu au avut suficientă putere încât să facă mai mult rău, au fost extrași la timp sau mai devreme din această frenezie. Majoritatea situațiilor au fost când s-au autosabotat. Pentru că deciziile pe care le-au luat au fost întotdeauna și au avut ca scop, conform iluziei, freneziei, a grandorii, a succesului exagerat, al viitorului extraordinar și răsunător, pe care toată lumea ar trebui să-l invidieze. Comportamentele au fost de sabotaj și autodistrugere. Și chiar dacă cineva a încercat să le explice, să le arate, chiar dacă au fost grupuri care au insistat, chiar dacă s-au încercat măsuri mai mult sau mai puțin coercitive, răspunsul a fost întotdeauna violent, agresiv. Dar au fost și situații în care s-a rupt la timp această frenezie, iar în funcție de cât de mult timp durează, de cât de mult timp ajunge și trăiește această stare extatică, aș putea să-i spun, cam atât de mult timp sau la jumătate din timp durează până reușește să iasă din ea și să-și revină la normal. Desigur, trebuie ca persoanele apropiate să reziste în toată această perioadă. Uneori există și posibilitatea să nu-și revină, să se îmbete atât de mult cu putere, să creadă atât de mult în această grandiozitate falsă, încât să rămână acolo atârnați în această grandomanie, în această dorință către absolut. Uneori nu-și mai revin, ceea ce din perspectiva familiei este destul de greu de dus. Atunci când se întâmplă într-o relație de cuplu sau de familie, este și mai dramatic,
aș putea să spun pentru toți implicați. Dacă atunci când este vorba de o funcție vorbim de foarte mulți oameni, doar că fiind foarte mulți oameni, dintre ei mai pot să observe, pot să se opună, pot să înceteze cumva, când este vorba despre un nucleu familial, foarte greu se poate sparge această dinamică, iar gradul de afectare este mult mai mare pentru că ei nu au unde să scape. În dinamica familială, de asemenea, este mai grav pentru că nu are nicio justificare practică. Și atunci poate fi inventariată colateral cu mai multe tulburări psihice. Însă, de manifestat, se manifestă, din păcate. Care ar fi soluția? Ar fi ca niciodată un om, sau altfel spus, nu doar un om, să aibă atât de multă putere încât să poată produce rău. Pentru că toți ceilalți, fie că lucrează în media, în televiziune, în politică, în universități sau oriunde altundeva, sunt oameni, pot face rău celor cu care intră în contact, însă sunt doar oameni. Și ideea în sine ar fi că nimeni nu poate domina și nu poate controla și nu poate face rău în mod clar și expres decât dacă îi se permite, decât dacă este lăsat. Astfel că, din punctul meu de vedere, acest sindrom, mai ales faptul că știm cum funcționează, poate fi și prevenit și poate fi și ocolit. Adică în momentul în care avem un om competent și avem nevoie de acest om competent pe un post de conducere, oricare ar fi omul și oricare ar fi postul, în momentul în care vedem schimbări semnificative în personalitate și în viața lui personală, repet, indiferent dacă este un bărbat sau o femeie, este important să fie scos de pe cel post, pentru că își face rău și sie și celorlalți, în funcție de cât de mult îi permite puterea pe care o deține. Clar, întotdeauna vor dori putere multă doar acest gen de oameni. Restul nu și-o doresc. Ca atare, ceea ce putem să facem este să lăsăm acea portiță a deciziei care poate preveni consecințele negative, chiar și atunci când acești oameni nu-și mai dau seama ce fac. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.